Ia, mai. Sunteți desenit la poartă? Mă așteptați și unde mă duceți? Eu la ce clasă mergeți? La etaj mereu? Dar vă rog să mergeți înainte, bine? Salut, sărați meilor! Bună ziua, să rămână! O să bună! Salut! Bună ziua, doamna Este. Bună ziua. Bine v-am găsit. Bine ați venit. Ce acțiune avem aici? Este o acțiune care am zis-o numim din suflet pentru suflet, din suflete curate pentru suflete curate și în acest sens ne-am gândit să facem și noi bucurii copiilor care nu pot să le aibă. Și în acest scop, elevii clasei a 3-a din Gherla, județul Cluj, s-au gândit să ofere din suflete curate pentru suflete curate aceste jucării care sperăm să bucure toți copiii de la grădinița din Coțofenii din față, deci de la Coțofenii din față, județul Dolj. Frumos. Așteptăm cu nerăbdare să vă vedem la filmare. Pentru bucuria voastră să ne bucurăm și noi. Să nu uitați, dragii noștri, că am fost și noi ca voi. Chiar dacă nu ne cunoaștem, să știți că noi vă iubim și din sufletele noastre sănătate vă dorim. Bravo, mulțumim tare mult. Mulțumesc deocamdată în numele copiilor, dar când vom preda aceste jucării, sunt convins că sunt adunate cu mare plăcere și din tot sufletul dăruite. Le vom difuza acest filmuleț și am să vă aduc și de acolo imagini de la locul și din comuna respectivă, adică Coțofenii din față, județul Dolj. Așteptăm și noi să vedem reacția lor, sperăm să-i bucure. Cum vă numiți? Eu mă numesc Larisa. Eu mă numesc Greta. Eu mă numesc Carina. Eu mă numesc Denisa. Eu mă numesc Cătălin. Eu mă numesc Mihai. Și aici? Eu mă numesc Cătălin. Eu mă numesc Horațiu. Eu mă numesc Miha. Cum? Care? Cătălin. Și aici? Eu mă numesc Roxana. Eu mă numesc Georgiana. Eu mă numesc Diana. Diana. Eu mă numesc Cecilia. Eu mă numesc Diana. Și aici? Eu mă numesc Ramona. Eu mă numesc Alexandra. Eu mă numesc Ela. Eu mă numesc Andreea. Eu mă numesc Adriana. Și? O să mai vină transportitivii care au fost conciliate și mai vin încă 3 băieți care ne-au ajutat astăzi în transportarea copilului nostru la laptelui. Uite, pune-le, te rog, acolo. Cum te numești, Ghițușcă? Cum te numești? Cămărășan Gheorghe Călin. Bravo, Spus Ghiță. Așa? Și cine mai trebuie să vină? Darius și Vasile, că vin și ei acum și pe urmă o să spuneți. Am înțeles că asta nu este clasa voastră, da? Nu, astăzi a trebuit să fim aici pentru a desfășura cursurile de dimineață. Cei de aici au plecat în excursie, elevii, clasa a doua. Și noi, cadrele didactice, avem după amiază curs de formare. Și de aceea am zis că profităm de situație în față, duceți-le. Mulțumim frumos și ajungeți și pe la dumneavoastră să vă prezentați. Da, Darius? Te salut cu respect. Spune, Darius. Te rog, spune-ți numele. Numele meu este Darius. Darius, Alis, Bine, Darius. Și aici?
Numele meu este Vasile. Bravo, Vasile. Mulțumesc frumos! Vreau să vă arăt pe hartă cam pe unde vine localitatea unde vor merge aceste jucării. Deci uitați-vă foarte atent pe hartă unde merg jucăriile și o să vă spună domnul Istici și câți kilometri sunt până la Căsufeni din față. Clar, am zis județul Dolj, copii. Craiova, ia uitați-vă Vedeți? aici. Județul Dolj acesta. Și este exact unde este degetul meu. Aici vor merge jucăriile. Vedeți câtă distanță este de la Craiova și Să până vedem la... Gherla, aici. Nu avem un indicator la îndemână, nu știu în clasa aceasta unde este un indicator, dar aceasta este distanța, aproximativ câți kilometri, domnul Istici? 470 de kilometri. Am zis, în jur de 500 de kilometri. Vasile, haide să stai și tu pe lângă Darius, te rog. Așa. Uniți scaunele. Noi suntem mai mulți elevi decât cei din clasa aceasta. Asta e situația. Câte elevi suntem noi? 26. 26. Să vedem ce jucării avem pe aici. Le-ați pus în pungulițe? Și în punguliță, Păpușele. da? Eu zic să-și prezinte fiecare ce a adus și poate are de spus ceva. Eu am dus o păpușă cu care m-am jucat de când eram micuță. Eu am adus niște hăinițe, niște cărți pe care le-am citit și eu și sunt foarte frumoase și niște jocuri pe care copiii care vor începe școala vor putea să-și calculeze și aici au o casă de marcat. O casă de marcat și o pisicuță pe care pot calcula, se pot juca și au niște alimente Bravo! pe care au baterii în lăuntru. Mai și o pisicuță. Și încă o pisicuță. Pisicuța are nume? Pisicuța chiar Miaunița. Miaunița. Să rețineți. Mulțumim frumos, Greta. Mulțumim, Larisa. Continuăm. Eu am aici o brăziță care am purtat-o de mult și sper să poată și ceilalți. Iar aici am un ursuleț care se poate lega oriunde și poți să-l porți unde vrei tu. Eu l-am purtat foarte mult când am fost mică, iar acesta este o rățușcă, jucăria mea preferată. Jucăria ta preferată. Eu am aici un șoricel cu care m-am jucat când am fost mică. Precis dormeai cu el în pătuț. Așa e? Are nume? Da. Cum îl cheamă? Chițăilă. Frumos nume. Ai reușit să renunți la el, e frumos. Care se pot juca. O mașinuță. Bravo. Eu am aici un pitic din povestea cei 7 pitici alba ca zăpada și un fluture care se pot juca și o fată care curtă. Și aici? Am adus un urs care pot exersa operația. Da? Îl cheamă ursul Yogi. Demontabil. O mașină. Mai tare de față, vrei Eu să am o adus și un noi? monster, cred. Bravo. Foarte frumos, la ce roț. Excelent. Serioasă, e o mașină de teren, o să poată să ajungă în Valea Jirului cu ea. Eu am adus un cățelaș și... Mai tare e mica. Eu am adus un cățelaș și... un bone. Un măgăruș. Eu aici am adus jucării și o hăiță care am ținut. Multe jucării, Roxana, bravo! Să știți, domnul Istici, că mâine vor mai veni și alte jucării pe care o să le adăugăm lângă acestea. Bine? Eu am adus Vor mai susțin. un jeep și un scurii de brut. Și un Superman. Eu am adus un robot pe care aș vrea să se joace cam toată grădinița. O să fie transmisibil, da? Eu tu? am adus Veveriță. o beberiță și un ursuleț. Au nume? Nu? Nu, o să... Rămâne să pot. Eu am adus un ursuleț cu care m-am jucat când am fost mică. Bravo. Eu am adus un telefon care m-am jucat când am fost mică. Telefonul fără fir. Eu mi-am adus o rățușcă cu care m-am jucat când eram mică, un arici și o Arici? mașinuță. Bravo. Eu am mai pus aici o pereche de popoci și am putea foarte mult și un iepuraș pe care se numește Țup-Țup. Bravo. Mulțumim. Altcineva? Eu
Cum? Aici am pus țepilă. Țepilă, e un arice. Arice drăguț. Eu am un tricou care l-am purtat când am fost mică și jucării de pluș. Eu am adus un șoricel pe care îl cheamă Urban și moșcă. Și am adus o băcuță pe care îl cheamă Coni și pe acesta mică Blană. Eu am adus o jucărie pe care o cheamă Ed și o mașinuță. Da, mulțumim și tu. Eu am adus o șopârlă cu care se vor putea juca. Șopârlă. Mulțumim. Interesantă șopârla ta. Bine că e de jucărie și nu e adevărat, că mi-e foarte frică de șopârle. Le adunăm și le punem în... O să le adunăm, da. Am pregătit și niște saci. Aș dori să fie liniște, bine? Eu vreau să trec Și la... mâine va urma acțiunea a doua pentru a aduna, bine? Cei care ați spus că mai reușiți să aduceți și mâine jucării. Cei care le aveți în pungi, le lăsați așa în pungi. Așa. Să încercăm jucăriile de pluș să le punem aici. Bine? Și răinuțele le punem separat. Nu-i nimic. Cine are jucării de pluș separate? Aici. Bravo. Toate sunt acolo? E în regulă. Hai să mai vedem. Totuși și pungile le punem în... Numai puțin. Aici mai vreau să punem pungile în care aveți jucării de pluș. Pungi! Jucării de pluș și aici. Așa. Stați puțin. Bine, așa, jucării și hăinuțe. Bine. Stați că mai luăm un sac. Stați așa. Al doilea, mai avem aici saci. Deci, bine, lași așa, că arată foarte bine. Punem hăinuța aici în fundă. Bine. Gata? Pi, doi și... Vino mare sfumat burbur, un vapor serenat, con achiriți spăriet, stapi punti și zera, bur, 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 bur. Vai, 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 scenere, occhi ti bre, vaporul cum tere, și marinare cu mori, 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 și dă din ghișori, șori. Oprești n-ai vaporul, bul, bul, oprești că mă scufund. Un val ne-apucă cătișorul și-mi trage galoșul acum, bul, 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 bul. Vai, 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 ce vrere, ochii ti brec, vaporul cum tere, și marinarii cu mori, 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 și dă din chișori, șori. Bravo! Și mai vreți ceva? Fotbaliștii de hârtie, probabil că și printre copiii de la grădinița din Cotofelii din față, imediat, sunt copii care preferă sportul, spuneți la? Au fost copii, am creat. Hai! Fotbaliștii de hârtie și cu mingea de carton jucau fotbal pe o câmpie și strigau într-una gol. Credeți-mă că nu-s mincinos, dacă vezi ceva mai frumos. Credeți-mă că nu-s mincinos, dacă vezi ceva mai frumos. Doi țânțari mâncau carne cu pilaf, se sloveau între măsele cu sâl de telegraf. Credeți-mă că nu-s mincinos, dacă vezi ceva mai frumos. Credeți-mă că nu-s mincinos, dacă vezi ceva mai frumos. Ia te uită, doi și... Ia te uită și privește bucnița
vă mulțumim. final. Noi sperăm ca aceste cântece să le învețe și ei și probabil o să le cânte și ei câteva cântecele, să le ascultăm sau chiar să le învățăm și noi, chiar dacă suntem un pic mai mari. Deci, Diana, vrei să spui ceva? Noi lucrăm la tipa în canon, fetele și băieții. În canon, fetele și băieții? Aici e vorba de hărnicie și tocmai că ați fost atât de harnici astăzi, o să le punem și ale tale, Greta. Fetele încep, băieții, vocea a doua, canon, noi lucrăm. Noi lucrăm. Un, doi. Noi lucrăm la rozbroi, și la noi Bine, văd că n-ați uitat. Mulțumim. Și noi vă mulțumim. Îi salutăm cu foarte mare drag pe copiii de la grădinița din Coțofeni din față, județul Dolj, de asemenea și pe doamnele educatoare și pe toată conducerea, de fapt de ce nu și pe elevii de la școala din Coțofeni din față și sperăm, nu știu, într-un parteneriat și într-o colaborare pentru viitor. Pentru că acești copii minunați din clasa 3A, de la Liceul Ana Ipătescu din Gherla, sunt copii cu foarte mult suflet. Acest lucru l-am observat nu numai astăzi, ci chiar din prima zi de școală. Spun acest lucru pentru că o dovedesc și se bucură atunci când pot să facă un lucru bun, o faptă bună și o bucurie altora. Vă mulțumim și așteptăm să vă vedem și poate să ne vedem. Nu ca amintire pentru domnișoara Frunză și domnul primar. Domnul primar, da. Domnul primar, pentru grădinița din Comuna Coțofeni, școala generală în cadrul liceului Ana Ipătescu din Gherla au făcut o acțiune care se numește Din suflet pentru suflet. Și cadrele didactice din acest liceu au donat ceva jucării de la copii cu destinația copilor din comuna noastră, Comuna Coțofeni. Astăzi, a doua zi după alegeri, suntem aici prezenți, da? În prezența dumneavoastră și a domnișoarei Frunză. Am înțeles că dumneavoastră aveți aici în jur de 20 de copii, da? 20 de copii pe grupa mică. Grupa mică și grupa mare. Tot 20 de copii. Vom face cunoștință și cu cei de aia la grupa mare. Mergeți imediat și la Am înțeles că dumneavoastră ați hotărât să împărțiți jucăriile și cu grădinița de la... Da, o parte rămân aici și o parte vor merge la grădinița Beharca. Structura grădiniței. Noi ne-am propus să mai facem o acțiune de genul acesta și chiar am promis și la Beharca că vom, într-o următoare acțiune, vom dona și acolo ceva jucării. Da, mai ales dacă ziceți că ați adus destul de multe. M-am adus, adică atâtea câte s-au adus, sunt în stat și le vom aduce aici și dumneavoastră le veți tria și veți vedea la... Avem și ceva îmbrăcăminte, sunt și ceva hăinuțe. Da, stabilim cazurile deosebite și în special romii, că au nevoie. Dumneavoastră știți mai bine și împreună cu domnul primar veți hotărî ce faceți cu el. Și copilașii mămica, văd că se retrage, nu trebuie să vă retrageți, puteți rămâne în cadrul liniștită fără proces. Asta l-am văzut și am fost la grădiniță, domnule. Aici am fost. Chiar aici, dar aveam jucării din lemn atunci. Dar nu era doamna Florescu, doamna Florescu nici nu era aici, în Coțofeni. Mult mai devreme, nu mai țin minte cine era învățătoare atunci. Nu mai țin minte. Cum te numești? Spune, domnule, cum te cheamă? Minel. Minel. Și pe tine? Tabu. Tabu. Și îți place la grădiniță? Îți place, așa-i? Și tu? Bianca. Bianca? Și tu, Bianca, câți anișori ai? Nu știu. Nu știu nimic. Da. Ce este? Da. Este un ecran pe care ai să te vezi. Eu sunt Alex. Tu ești Alex. Bravo, Alex. Și câți anișori ai, Alex? 2 ani. Și știi o poezie? Știi? Hai, ne spune o poezie. o poezie. Un pitic. Uite-te acolo la cameră și spune un pitic. O știu pe acum. Ia spune. O furnică.
O știu pe aia cu te... Cum se zice? Care o vrei tu? Spune tu. Cu lupul, da? Da. Adică, nu știu, Care cu 30? cu motan. Ai spus că ne spui o Ce poezie. se vede? Se vede un motan ce are în gură un ciocan. Acum avea nervoasă. Tu nu vezi, Dănic, arăta ca să-l bat, pădete, îți va fura. Bravo, Alex, bravo! Mai spune ceva o poezie? Andreea, vrei să spui o poezie? Hai să vezi cum lucrează colegii voștri de la Ghela. Andrei? Un pitic. Un pitic, Spune păi. un pitic atât de mic. Mai e mic, dar piticul, Ibricul s-a vărsat. dar frizicul s-a vărsat, Și? piticul s-a vărsat. S-a necat. Bravo! Vai, ce păcat, că piticul s-a vărsat. Ce dacă e luat? Copiii nu au văzut persoane străine. N-au văzut. Vedeți cum se cunoaște imediat. Sigur că da, nu? Semnează. Până se acomodează, sigur că da, da. Că da, știu din experiență, să știți treaba asta. Dar imediat se pierde. Și pe tine cum te cheamă? Robert, Robert. Tu vrei să spui Tu ești băiat? ce curaj, tu o Eu poezie? nu că ești fetiță. E băiat? băiat, Ești băiat? Și cum te mai mergi? Robert și mai cum? Trancă. și eu sunt băiat. Trancă? Saluții. Aluții, da? Ia uite, domnule. Facem cunoștință. Vrei să spui și tu, Robert, o poezie? Ia spune, Robert. Pentru copiii care l-au adus jucării? L-au trimis? Spui, Robert? Spui o poezie? Ia spune. Hai spune, e burașul meu. E purașul meu iubit, cine trece l-a fugit. Hai lăbute, ititele, ochișori două mărgele, mustăcioare la curiță și un pete de codiță. Bravo! Excelent, excelent. Și aici? Da, Moș Crăciun avem, domnule. Și aici, domnișoara? Ia uite ce drăguț ești. Cum te cheamă pe tine? Ne spui? Fetița are 2 ani. 2 anișori? Da, chiar 2 ani. Estera. Stea. Sunt surorile Nițu. Suroră, nu știu. Cum să vă explic? Știu din amul. Îi cunoaște, da? sigur. Vrei să spui cum te numești? Cum te cheamă pe tine? Avine Naomi, Bravo, Naomi, la Naomi. Luci, Luci, bravo, Luci. Luci. Luci, tu spui o poezie? Sunt mai frățiori și în grădinița. O furnică. e purașul meu iubit, cine trece la fugit. Hai lăbuțe mici, tine ochișori două mărgele, mustăcioare la curiță și un pete de codiță. Bravo, Luci. Excelent. Și mai știi una? Bravo. Mai știi? O furnică? Tu actor O pe care. furnică duce spate, îngrăunte jumătate, încotro fusul luat, te mă ușor la mal, și zdrobită și zdrobit, că mica s-a ridice și mirufe lăsat și copiii se mâncat. Nu la noi bufuri, nu intri pentru zăbavă, dacă n-ar fi de ispravă, arriva și amar de mine. Bravo, Luci. Bravo, bravo. Inteligent. Ah, să vezi ce cadou. Tu actor te faci, să știi. Ori actor, ori avocat. Hai, ne vezi acolo. Are voce bună de Da, e deosebit, e deosebit. Al cui este? Ciocan. Da, bravo. A lui? Situația mai deosebită. Ciocan, da. Ciocan, Ciocan din Da, da. așa. Și fratele la grupă de alături. Grupa mare. Deci v-am zis, e grupă mică, nu e omogenă de 2 și de 3 ani. Nici o caz nu e omogenă. Dar Talentat. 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 Suntem la început. Talentat și voce bună, are voce și de tenor. Exact, are forță. Tenor, că poate ajunge ori cântăresc de operă, ori actor, ori avocat. Să dea Dumnezeu să aibă viitor deosebit. Să știți că ei toți știu poeziile, dar se cunoaște că nu au tangență cu persoane străine. Imediat s-au pierdut. Numai că ne face bine să primim vizite. Sigur că da. Obișnuim. Sigur că da. Mai pierdem din trac, din emoții. Să ne mai vedem. Da, bineînțeles. Dacă mergeți și la grupa mare să-i Tu vedeți... și la grupa mare. Tu și cu grupa mare. Așa că ce nu Tu și cu grupa mare. Haideți, haideți, copii. Grupa mare. Spunem copii? Ziua! Să rămâna, să rămâna. Bine ați venit la noi la Bine v-am copii. găsit. Bine v-am găsit. Nici mă numesc să rămâna. Cristina Rații. Pare bine. De asemenea. Și aveți grupa mare aici. Grupa mare. Oi, ce copii frumoși. Da.
Stai jos, stai jos. Lucrăm la... Facem cunoștință. Cu cine facem cunoștință? Tu ești grupa mare? Cum te numești? Florin Ciucanu-Ruț. Bravo. Bravo. Și aici? Cu cine începe? Cu Miruna. Cu Miruna. Miruna. Pe mine mă cheamă Pământ Miruna Valentina. Și știu o poezie minunată. Ia spune o poezie. Uite, venim de la o școală departe, tocmai de la Cluj. Voi nu știți unde e Clujul, dar Hai, Miruna, o poezie. o să învățați la școală. Hai, fructele dulce ale toamnei. Ia spune. Toamna trece pe... Ia scoate din guriță. Toamna trece pe livadă, rodul anului să vadă, părul roșu la urim, frungurile rucidiu, para galbenă de vasă, pruna dulce și gustoasă, piersica cu propriu dată și utuia ară. Doamna strânge coș de toate fructe bune și bucate și apoi spune tuturor vin anul viitor. Bravo! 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 Felicitări! Alexandra, tu vrei să spui și tu o poezie? Hai, vadă copiii de acolo ce frumoasă distație. Pe care vrei tu? Hai, gândește-te. Repete, repete. Te-ai intimidat? Hai, spune năptărău, că toți suntem la animale. Un motan înfometat, sus pe casă s-a urcat, ca să prind o vrăbiuță ce-și făcea și ea căsuță. Dar motanul tărău a căzut în cuibul său, vrăbiuța a zburat, pi s-a rămas agățat, cuibul vin motanul gras, a căzut direct în casă. Da, e Aslie. Și pe tine cum te cheamă? Diaconul Elena Iana, Iuliana? A cui ești tu? Aru Victor. Victor? Nu știu, eu nu sunt știu. Victor și mai cum? Anul Diaconul ăsta. Victor. Da, Lutrușcă. A, Vitrușcă? Pe partea asta. Alo. Nicu. Da. Lucian, Da, Nicu. cum te numești? Și Victor, bă? Știu. Victor. Da. Sunt doi băieți, Titor și Victor. Cum te numești tu? Lucian, da, Robert. Robert. Și aici? Titu Mihai Alexandru. Robert Constantin. Răzvan Struparu. Și tu? Dincă? Dincă Stefăniță. Bă, ce seamănă cu tatăl tău? Da, Cristian. Și Cristian îl cheamă. E că pe mama o cunosc. Și aici? Ia Cătălin. Cum? Mihai Cătălin. Mihai Cătălin. Și Mihai Gore. Seamănă cu tatăl tău, cu Gor. Vă place la grădiniță? Sunt convins. Nu am lucruri frumoase în astea. Penitu. A? Nu, speriați, de ce? Uite, am să, după caseta asta, fac o copie și dăm la doamna învățătoare, la domnul primar și să vă vedeți la televizor. Vă puneți un video și vă vedeți. Când veți crește mai mare, o să vedeți, ia uite cum era mic, cum era mic. De la Ara Mara se schimbă. Da. Și personalitate. Poftim? Doamna învățătoare, nu am lipit. Nu ai lipit ce Mai stai lipit. în ea. E mai bine la Craiova. Doamna, am terminat. Bravo, doamne, foarte frumos să fie. Ce desen? Ia ce. Uite ce au desenat. Miruna, Bravo, Miruna. Bravo, Miruna, da, și a ta este terminată, da. Superbă. Doamna, am terminat. Și tu ai terminat, sigur. Da, foarte frumos. Cine o dimineață la ele? Bravo. Gata. N-ai nas? La pisică îi punem imediat. Nici tu n-ai, o să-i punem. O să-i punem. Eu vă felicit și vă felicit pe dumneavoastră. Domnul primar, mergem să aducem din mașină. Exact. Și avem, da? Exact. Avem niște jucării pentru copii. Să ne bucurăm pentru ele. Da? Doamna, Nasul, doamne, nas. Imediat. La revedere! Vă plac avioanele? Vă mai aduc data viitoare când vin, vă mai aduc avioane, că m-am șocat. Spunem pentru jucării un cuvânt fermecat. Mulțumim pentru jucării. Sigur și de acolo cu saci sunt. Acum mai aduceți, să-i vedeți pe ea. Dar nu cu fapul jucările. Haideți, nu, fără să faceți asta. Să vedeți că ne ajung la fel. Da,
Așa bun, așa e. E frumos, uite. E special pentru băieți, nu, Robert? Ce pentru băieți? Ce facem? Mai aducem o plăsuță? Mai luat o plăsuță? Să vină și ceilalți, că nu știu ce procedăm. Intermediul casetei oprimile tău. La Arca vom face o vizită la primăvară. Mare drag. Îți place numele telefonul? Cred că Romi o să vină și mai des la grădiniță. Înțelegeți? Cred că Romi o să vină și mai des la grădiniță. Că imediat îi anunță ei să aici multe jucări. Așa că vă mulțumim că cu ocazia asta mai cred un pic și la grădiniță. Acum le selectăm, da? Să nu jucați cu picioarele pe ele, să le stricăm. E undeva o jucărie care toată zona, tot drumul mi-o cântat. Ceva un zona și bată, să ne vadă și pe noi și jucările. Aici nu mai călcăm pe ele. Vreți? Dar eu... Hai bine, arătați pe ușele, așa cum le arătați. Pe cine ai găsit acolo? Cine? Yogi?
domnișoare. Vai, ce gentuță cu domnișoare. Și ce ai găsit aici? Un lup? O, ce mașină. Cubul. Cubișorul cu animale. Lasă-mă acolo, doamna. Uite așa. Uite ăla pe care îl vezi tu o să-l vezi imediat. O să-l primi imediat. Le poți duce? Le poți duce? Da, Alex, ăla mare. Deci, Vezi, uite-l pe coleg. ăla mare. Vezi? Vezi și pe el. Uite pe el acolo. Da? Și pe ea o vezi? Uite aici. Uite aici. O vezi? Da. Vedeți? Colegii voștri. Da, uite ce frumos de pune. Poți să le pui așa pe scaunele? Poți să le așezi? Hai, doamna, că ți-o dă tu. Vrei și la grupa mare? Mergem și la grupa mare, că aici abia ne dezmedicim. Ce se joacă acolo? Nu mare dragă. Mă sunt aici pe bol? Să vedem ce faceți de la grupa mare. Când o să preia și jucării. Mâncați cumva? Preluați și voi jucării. Mai sunt. Haideți să vă luați de aici. De la sac. Haideți să vă luați. Hai, mai aduți, uite, luați și pe ăsta, luați. Eu te duc pe asta. Asta de jos. Stați de acolo, stați de acolo. Avem doi staci afară. Da, să nu vedeți, facem. La jucările, Scrisoarea asta, de ce spune scrisoarea? V-au pus scrisori copiii? Eu mă numesc Greta, am 10 ani și sunt în clasa a 3-a. Sper să vă placă cadrele pe care vi le-am trimis, jucării, căinuță și alea. Ați auzit? V-am trimis o scrisoare și o foarfecă de la o fetiță. De unde e fetița? Din Gherla. Vă doresc
Din Gherla. Din Gherla, de la Municipiul Gherla. Orașul Gherla. Ați auzit să spuneți De la Cluj. De la Cluj, cel mai Mai aproape de la Cluj. Dumneavoastră știți, împreună cu colega și vă orientați dumneavoastră. Dumneavoastră știți mai bine ce... Da, Maria, primiți copii azi. Cred că ați fost cuminți, eu știu. Ce ziceți că ați fost cuminți? Eu aici am făcut grădinița, să știți, aici am făcut și o grădiniță. Aveam jucării din lemn. Le-am aruncat, le-am găsit aici. L-ați găsit? Le-am aruncat. Nu mai aveau, cred că nici culoare nu aveau. Cine? Berman, nu? Astăzi toată ziua vă jucați, vă las în pace. Sunt fericiți azi. Sunt fericiți astăzi. La cele care au nevoie, la mașinuțele care au nevoie. Telefon, avem acolo. Sigur, puneți baterii, dragilor. Aveți de lucru. De lucru, de lucru. Facem ordine, da? Domnul Mare, și aici ajută. Multe jucării să aibă copii să se joace. Nu se mai vine și Moș Crăciunul odată. Spune și la Moș să vină. Ia uite și are aici. Ia uite Mirea. În partea ăla, în mijă de seară? Da, ia uite așa acolo. Ia uitați că Moș Crăciun. ia uitați că se vorbesc copilași și prietenii Și voștri de la scrisoarea o să o Gherla. păstrăm la loc de cinste. Scrisoarea o să o Ia punem bine. uitați ce avem aici. Scrisoarea îmi pune la loc de cinste. Facem o scrisoare către copilașii de la Gherla, da? O să facem o scrisoare. Sigur. Mai bine Moș Crăciun odată! Dar nu m-a ajuns tu?
învinge. Amore! Facem o tură! Facem o tură! Facem, doamne! Concurs! Concurs! Concurs de mașini! Mai sunt, mai dau prin ele, că mai sunt. Da, ei se poate și pentru cei de la Bihar ca să zic. Da, da, bun. Da, elefant. Oh, tu ai telefon? Ai găsit telefon? Dar vorbești la celular, nu? Mai sunt, mai aveți cuvânt. Dați o poză? Mulțumesc! Lasă-mă, că eu le luai, am comerul. Bă, iată ce găsim! Ce găsiți? Da, să joacă șapă. Uite, e Șapă! Am o rugăminte la noastră. Adunați-i și facem o poză la... cum? Acolo să vă vadă tot. Așa, așa, acolo în față. Copii, toți atenție la mine. Veniți în față să facem o poză frumoasă să... Așa. Stai, bagă-te între ei aici. Acolo. Bravo. Și dumneavoastră acolo, rămâneți? Sigur, rămâneți acolo. Atenție. Perfect. Mulțumim. Cum spuneți? Mulțumim! Așa jucării. Ce mai? Nici nu mi-a adus aminte de mâncare. Ce? Cu așa jucării. Dragii mei, cum spune? Și la anul să mai veniți! Venim și cu doamna. Așa, așa. Venim. Noi le-am aranjat Opa! lor și surpriză. Am găsit între jucării O scrisoare. mai multe Sigur, și dincolo am găsit scrisorele. de la copii și le-am și citit și au văzut că iubesc foarte mult copiii. Ia să vedem ce scrie acolo. Uitați-vă, le-am pus acolo la panou deja. Unde le-am? Am văzut desenele așa de frumoase și am văzut fetițe care ne dăruiesc minuțe, jucării și bineînțeles împreună cu urări de bine. Chiar un plic. Chiar un plic am găsit între jucării. Și cei de la grupa mare au găsit. Au găsit, nu? Da, copiii le-au dăruit cu drag. Nici n-am știut că au pus scrisorele. Nici eu n-am știut.
Dar tot ei mi-au arătat plicul. Erau puse chiar un plic. Au fost atenți totuși. Le-am aranjat și cu toate că suntem așa de mici, avem și un mesaj scurt să transmitem copiilor care ne-au dăruit aceste jucării. Cum le spune? Piticii, Andreiuța, dragi copii, vă mulțumim pentru ce? Pentru jucării. Pentru jucării. Cum sunt jucăriile? Sunt foarte? Pentru copiilor să aibă un Crăciun deosebit și părinților, că sunt că e și inițiativa părinților. Și care au inițiat acest proiect. Ne de mare ajutor. Și vă dorim sărbători extraordinar de frumoase. Mulțumim! Pe măsura păi cam asta e de le-am aranjat, le-am pliat, le-am văzut. Să crești mare! Salut! La mulți ani, să crești mare și tu la fel. Și să vezi carte, bine? Da, spune da, Bianca. Da? Nu. Și cu tine? Andreiuța, tu ce spui? Nu știu despre nimic? Eu știu. Nu. Nu, dar tu? Un puțin. Hai, Andreiuța, sus, sus! Dar O pisica. o Pisica de 2 ani, uitați-vă la ea. O pisică de 2 ani. Și este așa de mințită. Să vedeți, am o surpriză. Vreau vrea să lucreze pe la părinți, da? Esteluța gata, trebuie să unem. Și mulțumită de jucării. De la ce grupă sunteți voi, Andreea? La ce grupă sunteți voi? Și la ce grădiniță sunteți? Mulțumim din față. Ne mai vedem. Da, da. Acum suntem după obleșiți, ne pregătim să luăm și o gustărică. Facem o poză. Vină copiii. Bine, Nedu, ne uităm acolo la domnul pentru că să ne facă o fotografie. Bine? Fac o copie de casetă și vă observați. La panelul nostru să vadă oricine. Ce s-a făcut și cum se Proces verbal încheiat azi 26 noiembrie 2007, ca urmare a acțiunii din Suflet pentru Suflet, inițiată de către doamna învățătoare Maria Marilena Istici, de la clasa a 4-A din cadrul liceului Ana Ipătescu, municipiul Gherla, și de către domnul Constantin Istici, de la Casa Municipală de Cultură Gherla. Acțiunea a avut scop colectarea și distribuirea de jucării și hăinuțe, donată de către elevii liceului sus menționat, în scop caritabil. Beneficiarii acțiunii au fost preșcolarii grupelor mică și mare, conduse către doamna din Institutul Frunză Simona și Rață Justina, de la grădinița Coțopenii din față, Dolj. La predarea colectelor cu jucării și hăinuțe au asistat domnul Constantin Istici din partea Casei de Cultură și a liceului Ana Ipătescu, municipiul Gherla, domnul primar Curcumar Constantin din partea primăriei Coțopenii din față, domnișoara institutor Frunză Simona de la Grupa Mică, grădinița Coțopenii din față, județul Dolj. Da, am predat, am primit și treceți numele fiecăruia.
trebuie montat. Da, da, da. Cum se spune? O mulțime de jucării. Grădinița de copii plină e de jucării. Hai, noi deja încep să deseneze ce-au primit astăzi. Cum să nu? Funcționează Xerox-ul? Funcționează Xerox-ul? Da, Vă mulțumim foarte mult, primar. Vă felicit pentru acțiune și dați dovadă că sunteți cu adevărat un fiu al satului și n-ați uitat de unde ați plecat. Și numele primăriei și al Consiliului Local vă mulțumesc mult de tot. Place? Da, mă bucur. Nu. Un lucru foarte important, ceea ce faceți și faptul că vă amintiți de locurile natale, asta contează mult în viața omului și a cetățenilor români. Nu rămâne decât să vă mulțumim și vă mai așteptăm pe la noi și ne întâlnim cu bucurie. Domnul viceprimar, ne vedem și la primăvară. Mai facem o acțiune de genul acesta? Exact, în sezonul de primăvară parcă ești ceva mai frumos. Ca vreme, ca timp. La primăvară ne vedem în Bănuiesc sau la vară în Primăria Nouă. Primăria Nouă. Primăria Nouă. Intenționăm să ne mutăm cât mai repede, că avem niște condiții mai bune acolo față de situația de aceea. Și dăm drumul și la copii să se extindă în celelalte camere pe care le-au avut și mai înainte. Așa cum a fost când am făcut noi grădinița aici. Exact. La sănătate, Doamne ajută, nu vină. Mulțumesc, să trăiți. Doamne ajută.